stimați respectatori, știți că îmi place foarte tare, să vă prezint oameni care să reprezinte chiar modele pentru domniile voastre și mă bucur când găsesc aceste modele și cum prind unul, gata, l-am adus la emisiune. Vi prezint în această seară pe domnul Cristi Săvescu. Domnul este... ce ești, dragă? Că nu știu ce... A ceva, o meserie care începe cu A. Itist, să zic. Itist, simațele spectator, itist. E super tare, cum se spune acum, această meserie, dacă o faci ca lumea și dacă poți să scoți bani serioși din ea. Dar te las să vorbești despre asta un pic. Da, n-aș spune chiar că sunt itist. Ăsta e un termen foarte general. Acum, cum facultățile din ziua de azi ne scot pe toți manageri, economiști și... Altele, doctori, da. Arhitecți, ingineri, juriști, da, etc. Noi încercăm să fim oamenii tehnici ai viitoarei perioade, să spun așa, care chiar lucrează efectiv cu ceva, cu niște instrumente. Numai că în ziua de azi se pare că calculatorul e ceea ce urmează. Spune-mi, e de bine chestia cu calculatorul sau e și de bine și de rău? Că văd că toată lumea numai asta are în față. Depinde. Ca în orice, să spun, perioadă în care evoluăm, sunt, când privești către o nouă tehnologie, către un nou viitor, poți să fii și un pic fricos, să spun, sau sceptic despre ce ar putea aduce bun sau rău în viitor. Noi credem în industria asta, de asta și suntem acolo și, într-adevăr, sunt anumite influențe, mai ales asupra factorului social. În momentul când tu, de la lucru cu oamenii, treci la lucru cu niște instrumente care din ce în ce mai inteligente, da, poți să, adică riști să începi să-ți pierzi un pic din umanitate. Să spun, asta ar fi un mic risc. Da. Este un mic risc. Dar trebuie să fim tari și să... rezistăm pentru, și cu asta. Pentru evoluția tehnologică, da, eu zic că trebuie să... Vreau să răspund de spectatorilor că l-am bine, îl cunoșteam pe Cristi, dar l-am reîntâlnit la Liceu Unirea, unde a avut loc un concurs anual de acum, e a 12-a ediție, concurs la care totdeauna Cristi este prezent, pentru că el a fost absolvent al Liceului Unirea, a fost elev la Liceu Unirea, totdeauna premiat la matematică, dar povestește-ne, te rog, Cristi, cum ai ajuns tu să-ți placă matematica? Că am înțeles că la început scârție așa și tu, nu? Cu matematica. Da, totul a început într-o vară. Așa. Când, practic, am în clasa a 5-a sau a 6-a, nu mi-aduc aminte exact, efectiv am rămas la matematică. Da, pe vară, pentru da. Că eram, nu prea înțelegeam despre ce e vorba. Eram mic, eram, nu știu să spun. Era la Ploiești, am înțeles. Da, atunci eram la Ploiești. Moment în care fratele meu m-a preluat și m-a pregătit. Fratele tău fiind el, la Flavius te referi? Da, fratele meu Vitreg, practic. Da, Flavius. Da, dar eu venind în vacanțe aici, el m-a preluat și a spus, băi, uite, hai să te învăț să treci cu brio. Flavius, care era și el destul de prieten cu olimpiadele și cu concursurile de matematică. Și încă ce prieten, da. Și m-a preluat direct cu, m-a pregătit direct cu probleme destul de netriviale, să spun așa. Și atunci ușor am prins gustul ăsta al matematicii ca o știință care ți antrenează mintea. El totdeauna mi-a spus, băi, faci, nu faci, important e că începi să înveți să gândești și să poți să duci niște silogisme, să le înșirui și să-ți rezulte ceva coerent. Și uite, așa am început, să spun, pasiunea asta pentru matematică, pe care am ținut-o până în clasa 12-a. Recunosc, deci prin clasa 8-a a fost mai mult o chestiune că la momentul acela, deci olimpici dădeau o capacitate... A, da, deja erai olimpic? Da. După 2 ani de zile de... Da, în clasa 7-a deja mă calificasem la națională, bine, n-am fost... Da, eu m-am calificat și într-a 8-a am fost. N-ai fost? De ce n-ai fost într-a 7-a? Nu erai încă stăpânt? Nu, cred că mă dusesem și la fizică, era o chestie de asta. Atunci eram așa, foarte... activ. Da, da, și așa se purta. Dom'le, du-te la tot și fizica în Ploiești era mai la modă la momentul ăla și am fost la fizică. Bineînțeles că n-am reușit mare lucru, dar eu am fost. Iar în clasa 8-a era
la perioada respectivă, cine era olimpic, trebuia să dea capacitatea într-un colectiv separat, pentru că coincidea olimpiada, nu știu ce fază balcanică, cu momentul când era capacitatea cu toți elevii. Și automat că la această capacitate, probele de română și geografie, cum aveam noi, sau istorie, erau mai simple și proba de matematică mai grea. Tocmai pentru că era toată lumea conștientă că noi punem mai mult accent pe matematică. Și atunci eu m-am dus tocmai în acest spirit acolo, ca să scap de învățat tone de romane și de alte chestii. Adică, oricum am învățat, dar mai light, ca să spun așa. Și exact pe același principiu și până într-a 12 am ținut, ca să pot să fac același... Dar între 8-a erai tu la Ploiești sau deja? Între 8-a, da. Între 9 am venit la Unirea. Dar mai povestește o dată povestea cu domnul Popoiu, cu e o chestie haioasă. Da, deci părinții mei sunt foarte buni prieteni cu Popoiu. Mie mi-a plăcut numele de Dan Popoiu din culegeri, din problemele propuse, din ce s-auzea și atunci am spus, domnule, eu vreau să vin să fac matematica cu acest om. Și el tocmai atunci își făcea o clasă, deci pe care era și diriginte și... Deci a fost și diriginte, domnul Popoiu. Da, mi-a fost diriginte 2 ani, apoi a plecat la inspectorat și... Și voi ați plâns după el, mi se pare. Păi normal, da. Era supărați pe el. Dirigul nostru, păi da. Era da. Dirigul vostru. Și, da, mi se pare că ai scris deja, deși nu era elevul lui, ai scris acolo într-un colț. Da, în clasa 8-a, la concursul Unirea, eu direct am zis, domnule, el e profesorul meu. Ca să fără nu... să fie da, de da, altfel. Da, da. Mă rog, a fost, nu știu, ce m-a dus pe mine capul la vremea respectivă, dar... A fost amuzant, așa, pe mine. Și ai, da, a fost amuzant. Deci te-ai transferat de la Ploiești dintr-a noua la Focșani? Nu, efectiv am aplicat, atunci puteai să aplici la, nu mai știu, trebuia să-ți alegi colegii unde vrei să te duci. Media era destul de bună, deci capacitatea am dat-o la București cu, împreună cu olimpicii. A fost un grup de 10 sau 12 oameni, în jur la cifra asta. Și prima opțiune a fost Unirea și am fost automat ai fost admis distribuit. La liceu Unirea. Yeah, da. Bun. Cum ți s-a părut viața de elev la liceu Unirea? Foarte frumoasă. Deci liceu Unirea este e practic o mare parte din viața mea, 4 ani, în care pot să spun că există o strictețe amestecată cu totuși o libertate pe care ți-o dau profesorii, în funcție de ce știi tu să faci. Cum discutam și mai devreme, eu cred în specializarea oamenilor, deci mai puțin în gândirile învechite, aș spune, domnule, copilul trebuie să fie bun la toate, vină cu 10 pe linie și așa mai departe. Ai avut 10 pe linie? Foarte, niciodată. Deci chiar au fost materii la care m-am chinuit să trec. Și mă mândresc cu treaba asta, pentru că eu n-am pus niciodată accent pe ceva care nu m-a interesat. Acum nu zic să nu știi ce s-a întâmplat la 1918, dar nu să știi absolut tot și să poți să, cum spun bătrânii, să poți să porți, domne, o discuție la masă. Eu cred că suntem în era în care oamenii trebuie să fie specializați pe o anumită axă și să înțeleagă tot ce se întâmplă acolo, deci să fie foarte bun pe domeniul respectiv. Pentru că în felul ăsta noi putem aranja puzzle-urile, vorba aia, manageri avem destui, nu e o problemă. Atâta timp cât bucățele din puzzle sunt efectuate corect, nu cred că e o problemă să întregim puzzle-ul. Dar cred că este o problemă ca oameni care știu câte puțin din fiecare să poată excela într-un domeniu și să poată livra cu adevărat într-o anumită arie. Ai întâlnit oameni de ăștia? Da, sunt așa spuși tocilari, cum se numesc ei, în școli. Deci sunt foarte mulți copii care, săracii, nu prea e vina lor. Care învață împinși de părinți, de unii profesori care, mă rog, gândesc în felul ăsta. Eu nu zic că e rău sau bine, eu doar îmi spun părerea. Părerea mea este că oamenii ăștia nu pot aduce un bine societății de mâine, pentru că societatea de mâine este bazată foarte mult pe fiecare trebuie să-și facă treaba acolo unde... perfect, cât mai aproape de perfect. Iar eu cred foarte mult în calitatea unei livrări, în cât mai mult perfecțiunea unei livrări. Chit că e numai pe o nișă, pe o bucățică. Noi, important e să găsim oameni, dar știu că mă bazez, domne, uite acolo... Sigur că da, sunt de același principiu. Spune-mi, te rog, ai terminat... Păi acum e un haos, de-aia se întâmplă atâtea dezastre în afaceri, de-aia se întâmplă atâtea dezastru în școli, poate și pentru motivul că mulți dintre profesori au fost obișnuiți, au predat în perioada cealaltă,
când spunea, domnule, omul, nu știu cum era, nu mai țin minte, da, nu să fii la toate, nemaipomenit și nu erai bun la nimic, de fapt, era așa o chestie. Nu e o gândire rea, da, dar este o gândire învechită, cred. Învechită, eu, da, pentru că s-a intrat pe alte tărâmi, altceva, omul trebuie să fie productiv și cu asta nu spune nimeni să nu ai o cultură generală, să nu poți să interpretezi niște situații într-un mod intelectual, Doamne ferește, dar vorba ta, dacă stai numai să vezi la toate și de fapt să nu fii bun la nimic, nu, nu ți-aduce niciun beneficiu. Ai luat bacalaureatul, nu? Mai cu greu, dar da, l-am luat. Ai luat. Nu vezi cum se pică la bacalaureat? Ce părere ai despre bacalaureatul? Este o consecință a, mă rog, a felului cum sunt. Eu nu prea mă pricep în probleme de învățământ, dar cred că într-adevăr, calitatea actului de învățământ a scăzut foarte puternic și asta se vede prin rezultatul pe care îl observ eu când încerc să angajez oameni. Când am uitat să spun că tu, Cristi Săvescu, stimați respectatori, este un prosper om de afaceri, formatul emisiunii da, nu permite chiar să spun firma la care lucrează, dar Pita, ești un prosper om de afaceri, așa mi-ai fost recomandat. Nu știu dacă prosper e cuvântul, dar încercăm să, să rezistăm în perioada asta destul de grea. Vorbeam despre învățământ. Ai făcut o facultate, nu? Da, am făcut o facultate particulară. Tocmai în ideea în care am vrut să am timp să mă ocup efectiv de dezvoltarea carierei mele. Deci foarte interesant ce ai spus. Deci a făcut o facultate particulară ca să aibă timp să, să se ocupe de afacere. E cu foarte multe semne de întrebare acest răspuns. Nu chiar de afacere. Deci în anul întâi m-am dus direct pe o recomandare, ce-i drept la una din cele mai mari companii de soft ca dezvoltator, pentru că așa intri ca dezvoltator, ca tester de aplicații, ca analist. Eu am mers pe partea tehnică, având un background bun de matematică și tehnic în general și am fost la o companie la vremea aia, cred că era cea mai mare de soft, nu știu dacă e voie să dăm numele. Nu, nu e voie. Bun. Unde am stat 2 ani și pot să spun că acei 2 ani care practic s-au suprapus cu această facultate particulară, acei 2 ani au însemnat mult mai mult decât aș fi putut eu absorbi de la respectiva universitate. Și, sincer să spun, am încurajat foarte mulți colegi de-ai mei mai mici care au rămas la liceu să facă aceleași lucruri. Parte din ei au făcut așa și mulțumesc astăzi, parte din ei nu au făcut așa. Și avem de-a face cu oamenii care au terminat facultate, poate chiar 2 în paralel și încă sunt studenți neangajați, ca să spun Dar așa. Dar spune-mi, ce părere ai despre această, repet, Cristi are 24 de ani, deci e o părere autorizată în ceea ce privește școala care se, pe care o fac elevii noștri acum, o fac copiii. Ce părere ai despre această chestiune? Că au terminat 2 facultăți, ba eu am făcut chiar 3 facultăți. Aș spune un banc aici, dacă îmi permiți. Te rog să-l spui, sigur. Să duce unul la, să întâlnește cu un prieten vechi și spunea, ce faci, cum merge cu studiile? Bun, uite, am terminat prima facultate, acum am apucat de master, am început și o a doua facultate, mișto, ține-o tot așa, dă-mi și mie un Big Mac, te rog. Deci, apropo de problema asta, eu nu cred în facultăți, iar noi când angajăm, cum am și vorbit, noi când angajăm un om și vedem pe CV, domne, om a terminat Politehnică, a terminat Automatică, facultăți de management, de marketing, astea se poartă acum, încă o dată, eu nu prea mă pricep, n-am fost foarte apropiat de... Pentru noi nu înseamnă nimic, ba chiar mai mult înseamnă un minus, pentru că materia care se predă astăzi în Politehnică, referitor la ce facem noi, la partea de Java, de Oracle, de toate tehnologiile noi care se folosesc, Microsoft și așa mai departe, practic sunt aproape inexistente în curicula facultății, iar oamenii vin cu impresia că cunosc foarte bine anumite chestii în zona asta și, de fapt, testele noastre, care sunt aceleași, practic, pentru toți candidații, dezvăluie că, de fapt, nu sunt pregătiți să intre în producție. Deci suntem în era în care elevii de la Politehnică încă învață despre televizorul sport, da? Și noi discutăm de tehnologii, new technologies, cu care abia ținem pasul noi, care suntem în breaslă, să spun așa, de ani de zile, care nici măcar n-au apărut ca
concept, ca și concept în, în materia care se predă acolo. Deci este un dezechilibru în ceea ce se din punctul meu de vedere. Și ceea ce cer angajatorii după ce termin facultatea. Așa se arăta că e cam la toate, aproape la toate facultățile, nu? Da, adică sunt o sumedenie de informații pe care elevii și studenții le absorb de la facultăți, care nu au absolut nicio relevanță sau, mă rog, foarte mică relevanță în ceea ce vor trebui să facă, și informațiile care chiar ar trebui și care, până la urmă, noi, mediul privat, trebuie să investim în oamenii ăștia și să-i creștem. Pentru că, de exemplu, noi în firma noastră avem niște career development path, să numesc, în care elevii, studenții noi vin într-un internship, să spun, și 6 luni noi ne asumăm că învățăm, mă rog, niște chestiuni de bază, astfel încât ei să poată fi implicați în producție și în livrare efectivă. Aveți multe cereri de angajare la voi, la firmă? Nu, deocamdată suntem o firmă destul de nișată acum, suntem destul de mică. Noi suntem prezenți mult în Luxemburg și Belgia acum, pentru că asta a fost natura procesului de vânzare și acolo s-au găsit clienții, și în zona de Middle East, Dubai, Abu Dhabi, unde oamenii nu pot să spun că sunt foarte doritori să lucreze pentru o firmă românească. Asta din perspectiva cererii lor către noi. Noi, în schimb, căutăm în piața românească să angajăm oameni, pentru că România are un mare avantaj din punct de vedere al competenței native, deci a acelor skill, a acelor aptitudini native peste care noi putem să construim. Adică mi este mult mai ușor să iau un om care nu știe nimic, să spun, în zona de tehnică, dar care este foarte inteligent și înțelege anumite concepte foarte repede și putem construi, decât să luăm un om care a învățat ca la medicină, citind foarte mult, da? Bine, că nici la medicină nu-i numai de citit, dar citind foarte mult și recitând din carte, da? Și în momentul când trebuie să iau o decizie mai, care implică și un pic de inovație, să fie blocat. Spune-mi, cei despre care ai pomenit, luxemburghezii, belgienii, cei din Dubai, au reticențe când e vorba de România? Ai simțit lucrurile astea pe pielea ta vreodată? În zona de Middle East, nu. Deci în zona de Middle East, europenii sunt priviți foarte bine. Cel mai bine sunt priviți englezii, dar europenii în general sunt priviți foarte bine, pentru că acolo, să spun, ei se uită urât mai mult în zona asta de India, Pakistan, ei au foarte mulți... Te-ai lovit de chestiile astea, de India, de Pakistan? Da, da, da. Și pot să spun că sunt oameni foarte competenți și acolo. Deci eu nu prea cred în calificările astea per nație sau per de unde vin. Nu, sunt oameni buni și oameni slab pregătiți oriunde. Într-adevăr, sistemul poate să influențeze, să zic așa, calificativul masei, dar am întâlnit indieni foarte inteligenți cu care am lucrat în proiecte în spațiu public din Abu Dhabi, și am întâlnit inclusiv oameni în managementul instituțiilor publice din Abu Dhabi, din India, din Pakistan, din Anglia. Deci oamenii sunt destul de... Cât ai stat în Dubai? Aproape 2 ani. Ai stat zi de zi acolo? Bine, cu pauze de o lună. Da. Da, am stat, să spun așa, pe o perioadă de 2 ani. În total am stat un an jumate. Foarte pentru mult. Că aveam echipa în țară pe care trebuia să o... Și ce făceai în Dubai? Tu ce calitate stăteai acolo? Eu în Dubai am fost în perioada în care am fost directorul unui departament de dezvoltare pe produse Oracle, al unei companii partenere, și eu mă ocupam de zona de livrare, deci mă ocupam efectiv de interacțiunea cu clientul, de, mă rog... În ce limbă comunicai? În engleză. Practic, cam toată lumea știe engleză acolo, sunt forțați, că altfel sunt blocați cu mediul exterior. Deci engleza a fost baza. Bine, o engleză nu foarte... Nu știi bine? Eu nu știu cât de bine știu, dar pot să spun că ei nu știu foarte bine, pentru că limba arabă e destul de perpendiculară, vine așa pe engleză, și ei vorbesc mai mult ca să ne înțelegem, dar ei au o problemă aici. Dar, în continuare, deci comunicarea de business s-a făcut și
Proiectele au ieșit foarte bine, deci avem niște referințe foarte bune în zona aia. Spune-mi că foarte multă lume vorbește despre Dubai, eu nu mă duc, că mi-e frică de avion, am zis că nu mă mai duc în avion. Da, în și eu am mea. Problema asta. Și tu ai problema asta? Mi-e tare frică de avion. Da, deci de asta eu un whisky înainte să decolăm și... Beau un whisky sau ce beau acolo și își face efectul când ajung. Așa că mai bine nu mă mai duc și nu mai beau. Spune-mi, te rog, care este nivelul la ora actuală ca viață socială în Dubai? Că am auzit că e ok, că e foarte interesantă. În Dubai, ca și în Bruxelles, e cam aceeași problemă, sunt foarte multe nații de oameni și atunci nu există o comunitate stabilă, să spun așa. Totul acolo e, deci e mai mult o zonă turistică în care lumea nu prea are treabă cu altă lume. Deci, mie mi-a plăcut foarte mult Dubai pentru că ei au un stil de viață, deci în Dubai e mai ieftin ca în București, de exemplu, ca să trăiești într-un mod mediu. Ceea ce este una... E mai ieftin în Dubai? Da. Ca să trăiești mediu, da. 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 Ce este mai ieftin ca în București. Și în felul ăsta toți indienii, pakistanezii și toți oamenii ăștia veniți acolo, puțin potenți financiar, să spun așa, o duc o viață bună, cât de cât. Cu toate că ei sunt de multe ori munciți, exagerat acolo. Însă ei duc o viață normală, bună, nu se plâng de azi pe mâine, cum se întâmplă la noi în anumite cazuri. În multe cazuri, nu în anumite cazuri, în multe cazuri. De ce oare? Cum vezi tu situația asta din România, în care foarte mulți oameni se plâng că nu mai pot face față facturilor? Nu mai pot face față. Muncind totuși. Da, nu știu dacă eu am o părere avizată, dar cred că a fost prea bruscă trecerea asta către nou sistem de muncă, noile valori și sunt oameni care efectiv nu pot să se adapteze aici. Deci părerea mea este că acum în România trebuie să fii, adică trebuie să ai ceva al tău ca să poți să ieși în evidență. Dar nu se ieși în evidență, dar nu ar trebui să fie asigurat traiul de zi de zi, toți ăștia care ies în evidență contrabalansează de la ceilalți, așa, pentru că, bun, sunt oameni care, de exemplu, probabil sistemul social nu e foarte bun în România, bănuiesc, din moment ce sunt atâția oameni săraci. Sistemul asigurărilor sociale, de exemplu, în Luxemburg am observat, undeva la 30% din întregul buget e dedicat pensiilor și asigurărilor sociale. Și oamenii acolo, prin restaurante, văd numai oameni trecuți de 50-60 de ani, lucru care în România nu există. Foarte rar se întâmplă lucrurile astea. Dacă, de exemplu, și acolo s-ar întâmpla să scadă foarte tare acest buget, da? Și ei să vină pe pensii de nu știu cât sunt la noi, câteva sute de euro, poate nici atât. Câteva, sunt unii care au pensie sub 100 de euro. Da, sau, din nou, oamenii care nu sunt în imposibilitatea de a lucra, sunt loviți de același tratament al guvernării sau al țării, da? Probabil că ar reacționa la fel, ar fi la fel ca la noi, nu? Și atunci... Noi am pornit mai din altă parte, am pornit față de ei, care au avut o continuitate în sistem, știi? Da. Și atunci e clar că nu poți un om care a fost educat într-un stil de acum 50 de ani să poată să răzbată și să poată să producă bani în societatea de azi. În care ți-a fost greu să intri în această afacere, Cristi? A fost greu dintr-un singur motiv. În general, când ai un loc de muncă stabil, da? Deci când știi că ești angajat într-o firmă mare, într-o multinațională, de exemplu, și ai un loc de muncă stabil, ai un salariu stabil care știi că îți vine, e greu să intri într-un business unde lucrurile sunt foarte dinamice. Deci depinzi foarte mult de cum îți faci treaba, depinzi de clienți, depinzi de extraordinar de mulți factori. Iar de tine depind toți angajații tăi care, la rândul lor, așteaptă de la tine aceeași stabilitate de la care tu ai plecat ca să faci firma asta. Și a fost un mare meci intern pe care l-am avut eu cu mine. Băi, mă duc și mi se ridică tensiunea cu două puncte, dar pot să ajung să am lucruri mari sau stau așa și încerc să duc o viață cât mai... monotonă din punct de vedere carieră și o creștere normală. Având în vedere că am luat-o de mic, așa de pe la 18 ani, am spus, băi, trebuie să încerc și am avut și norocul că am parteneri în compania asta, trei oameni foarte valoroși fiecare pe zona lor.
Deci, unul dintre ele este fratele meu Vitreg, Flavius, care este un om extraordinar de bun pe zona tehnică. El acum e arhitect la Comisia Europeană, de exemplu. Deci, are niște referințe extraordinare. Iar ceilalți doi parteneri sunt niște oameni foarte buni pe zona de business, de business development, pe zona economică, oameni în banking care au fost președinți de bănci mari în România, vicepreședinți apoi. Și atunci contextul ăsta și faptul că ei au avut încredere în mine, chiar și așa mai tânăr fiind, m-au făcut să mă decid să spun, da, dom'le, hai să încercăm și chiar dacă nu iesă, oricum nu pot să spun că plec de la zero. Câți oameni sunteți cu totul? Adică câți șefi și câți angajați? În momentul de față, în operațional direct, suntem implicați doi din cei patru acționari. Eu conduc linia de operațional, colegul meu conduce linia de business development și sales și avem sub noi deocamdată 6 oameni și vor mai veni 2 în martie. Pe care cum îi tratați? Politica firmei noastre este să avem maxim 20 de angajați. Și angajații să fie state of the art. Cum am spus, eu cred foarte mult în hiperspecializarea oamenilor. Angajații sunt plătiți foarte bine, deci inclusiv comparativ cu Luxemburgul, pentru că noi avem oameni relocați acolo și automat că omul fiind în zonă, el dacă este acolo, este tentat automat să caute ceva similar. Deci noi trebuie să plătim oamenii mai bine decât, de exemplu, când el este în Luxemburg, are beneficii în așa fel încât salariul lui să depășească un salariu mediu spre înalt din Luxemburg. Și vă permiteți? Adică afacerea vă permite să plătiți oamenii așa de bine? Înseamnă că vă merge excelent. Nu afacerea în sine ne permite, cât faptul că oamenii ăștia plătindu-i atât, noi ne asumăm că sunt oameni foarte buni și atunci calitatea actului de livrare este foarte ridicat și atunci plățile de la clienții noștri sunt foarte prompte și bune, aș spune, ca și quantum. Și atunci, decât să obțin o profitabilitate de 60% pe un proiect, să spun, și să țin omul ăla cu risc, să știu că poate să-mi plece, că e nemulțumit că, și așa mai departe, atunci prefer să am o profitabilitate de 40%, 30% chiar, 20%. Mulțumesc omul, știu că nu-l plătește nimeni în piață atât de bine, automat el va livra mult mai bine și știu că nimeni din piață nu livrează ca noi. Deci noi avem o imagine mai bună deja incipientă în Luxemburg decât firmele locale de acolo. Spune-mi, toate lucrurile astea le-ai învățat acolo? Sau că la noi încă nu există gândirea asta la oamenii de afaceri? Probabil că nici nu au posibilitățile materiale pe care le aveți voi, de exemplu. Nu, deci noi chiar nu dispunem de foarte multe lichidități și firma asta a fost făcută chiar cu un efort destul de mare. Dar ăsta este principiul și celor din Occident, ca să fie plătiți oamenii? Nu neapărat. Este foarte greu să găsești oameni foarte buni. Și numai cu oamenii foarte buni îți permiți să faci lucrul ăsta. Pentru că dacă ai un om slab și îl plătești mult și îl livrează slab, atunci nu ai cum să te susții. Deci noi, pot să spun că în compania asta, noi am injectat foarte puțin, foarte puțin bani și noi am plecat cu proiecte de suport care ți-aduc foarte repede bani, deci un fel de revenue lunar pe care te bazezi și atunci ai un cash flow care să susține cât de cât singur. Am mai venit noi cu bani de acasă pentru o chirie în Luxemburg, de exemplu, dar asta nu înseamnă că am pompat foarte mulți bani. Eu vreau ca această firmă să crească cât de natural se poate. Chiar dacă acționarii, parte din ei, au posibilități să injecteze bani, știm că avem stabilitatea asta și putem lua decizii mult mai confortabil, mult mai relaxat. Da? Ați fost în situația să dați un om afară dintre cei cu care ați lucrat, să disponibilizați, poftim, că e mai elegant decât să spui. Da? Strict pe motive de competență. Deci nu din alte motive. Noi avem un mecanism, pentru că de asta și spuneam înainte că noi am lucrat mult înainte să creăm compania, deci noi am creat niște proceduri de lucru compliante cu toate standardele în vigoare, dar făcute pe chipul și asemănarea companiei pe care vrem să o creștem, parte din ele fiind niște proceduri de evaluare a personalului, acele KPI-uri, cum le numim noi, Key Performance Indicator, în care tu îți studiezi evoluția și performanța angajatului în funcție de feedback-ul clienților, în funcție de
cum s-a derulat un proiect versus cum era planificat să se deruleze, cât de mult a trăinuit, să spunem, alți membri ai echipei respectiv angajat și așa mai departe. Să formează un fel de notă pentru acel angajat. Deci să înțelege... Care e transparentă nota, deci o vede și el și știe ce va urma să se întâmple cu el. Că în momentul fi, în care... Da, te rog. Că va fi promovat, că va fi, va rămâne la fel cu... Și îi se vor stabili alte obiective, poate mai modeste, să spun așa, sau va fi retrogradat sau chiar vom înceta colaborarea, da. Probabil că de la bun început li se spune acestor oameni, nu ai de făcut asta și pui și, posibil, și problema plecării, în cazul în care nu dai randamentul pe care eu am contat, nu când te-am angajat. Deci lucrurile astea le discuți de la început. Da, în general echipa e formată din oameni cu care ne știm de mult timp și oameni pe care ne-am mai bazat în alte proiecte, pe care știm că sunt foarte performanți și așa mai departe. Chiar și așa, noi îi anunțăm, uite, astea sunt procedurile noastre, astea sunt mecanismele prin care noi evaluăm, voi evaluăm pe voi și pe noi chiar, pentru că și noi ne schimbăm pozițiile. De exemplu, dacă eu operațional nu ajung la anumite profitabilitate pe care le decidem în board, atunci automat ori vom angaja pe altcineva și eu mă retrag, ori vine altcineva din... Ți-ai pus tu problema, de exemplu, vreodată, domnule, dacă nu merge așa cum vreau, eu plec din această firmă? De multe ori m-am gândit la lucrul ăsta, dar... Eu până acum am fost cât de cât laș așa în decizii, adică am luat decizii destul de confortabile și firma asta totuși m-a mobilizat să încerc să-mi asum responsabilitatea și să nu cedez atât de rapid. Și văd că rezultatele sunt mult mai bune, dar categoric există momente în care spui, băi, mai bine mă duc, mă angajez undeva, stau liniștit și asta e. Spuneai că în firma voastră sunt oameni care au lucrat foarte serios în bănci. Apropo de bănci, pentru România, băncile sunt o sursă de a-ți pierde banii foarte ușor, dobânzi îngrozitoare, e ceva, un mecanism care funcționează aiurea. Ce impresie ai despre lucrul ăsta? Nu prea mă pricep în sistemul bancar, nu prea am, să spun, am depozite, n-am credite, nu prea cred în lucrurile astea, dar ce pot să spun este că știu că sunt foarte mulți dintre colegii mei care s-au dus în mediul banking, și care tot așa au o părere destul de proastă, să spun așa, despre ce se întâmplă în ziua de azi în România. Dar, sincer, n-am o părere avizată, nu știu ce se întâmplă. Dar mentalitatea sau părerea celor din Occident despre bănci este alta decât cea pe care ai găsit-o aici la noi, despre băncile din România? La nivelul cetățeanului de rând, ce am observat, un singur lucru, este că lumea are mult mai multă încredere în bănci acolo decât avem noi aici. Ai luat vreo fentă de la vreo bancă aici în România? Am avut un incident odată, tot așa eram, nu mai știu unde, eram în străinătate și am vrut să plătesc benzina, eram la o stație PECO de asta, unde se plătește cu cardul, și n-a mers cardul și s-a format o coadă în spatele meu, eu cu numere de România și nu mergea, deci m-am sunat la bancă, a stat aia vreo 20 de minute doamna respectivă să mă legitimeze, ca să zic așa. După care mi-a spus, da, domnule, avem o problemă cu cardurile, nu știu cum, Mastercard, și nu funcționează. Și zic, bine, dar eu sunt în problemă aici, ce fac? Și, mă rog, deci asta a fost o chestie, care, nu știu, adică, bun, eu ca eu, dar probabil ca mine au fost și alții. Și mi-au spus să încerc mâine, zic. Domnule, eu sunt aici, nu pot. Aveai bani la tine să plătești? Nu, chiar n-aveam cash. Eu de obicei țin bani cash la mine, că nu se știe, tocmai de asta. Da. Chiar s-a întâmplat atunci și chiar m-am gândit înainte. Zic, băi, să nu se întâmple ceva, dar hai, cât o fi dracu de negru. Și chiar s-a întâmplat. Noroc că ăștia de acolo chiar au avut o procedură în sensul ăsta. Și au spus, domnule, se întâmplă și băncile franceze mai scapă câteodată și... Avem, chiar și cum ai ieșit în situația asta? Păi am completat un formular și am venit a doua zi cu banii. Dar ca idee, sunt lucruri care nu trebuie să se întâmple. Pe noi cel mai tare ne oftică dobânzile astea îngrozitoare. Dacă ai depozit la ei, dobânda e aproape... e insignifiantă, știi? Bun,
Și nu știu ce se întâmplă totuși și văd că lucrurile nu se îmbunătățesc, ba se pune problema. Dar despre euro văd și eu pe la televizor că pică euro, ce părere ai? Asta cu zona euro, nu știu, eu am simțit și stând și prin zona Bruxelles, Luxemburg, să tot vorbește de... Și acolo se vorbește serios de treaba Da, asta. Se vorbește de o anumită... Părerea mea este că nu cred că se va întâmpla ceva, pentru că deja este foarte consolidat. Economiile statelor membre au devenit destul de alipite, cred eu, în momentul ăsta. Și eu văd la un nivel micro, nu știu ce se întâmplă high level, că nu am imaginea. Dar, de exemplu, una dintre companiile cu care noi colaborăm este chiar o companie care este prezentă în 15 țări, da? Majoritatea din Europa, și în care chiar se vorbește de puternice legături economice care, dacă s-ar rupe zona asta, implicațiile ar fi foarte costisitoare pentru toate și nu cred că se va lua această decizie. Dar bănuiesc că cred că e un interes acolo să existe o tensiune cât de cât. Asta cred eu. Dar nu cred într-o dezmembrare a zonei și o dispariție a monedei euro. Nu cred. Spune-mi, Cristi, ce părere ai tu despre politică în general? Poate influența sau în bine sau în rău mediul de afaceri sau influențează în bine sau în rău mediul de afaceri? Categoric. Oricum, deci cred că în momentul ăsta politica este percepută puțin negativ, să spun așa, de către populație. Nimeni, deci când se vorbește de politică, toată lumea. Eu cred că politica e bună, ca să spun așa. Da? E bună? Și trebuie să influențeze pozitiv mediul de afaceri, în sensul că trebuie să ajute oamenii performanți să livreze în domeniile și în zonele unde este necesar. Da? Să se pună mai puțin accent pe știutele aranjamente și să insiste mai mult pe livrarea de performanță în zona publică. Dar la noi acum, în România, crezi că politica are o influență bună sau o influență nefastă asupra dezvoltării mediului de afaceri? Eu m-am întors în țară foarte de curând și nu, chiar nu știu situația foarte bine. Am văzut că au fost tot felul de dezechilibre prin anul trecut în principal. Dar eu sper, atâta pot să spun, sper că mediul politic mă va încuraja pe mine personal să mă dezvolt și în România și să nu tind să plec peste hotare, pentru că noi ne-am mai lovit la o încercare de a deschide o companie, ne-am lovit de niște uși închise, efectiv, când nu era cazul. Deci noi chiar eram doritori să livrăm performanță, chiar aveam o formulă destul de bine conturată și nu, pur și simplu, nu am avut cu cine discuta în zona asta. Nici în mediul public, nici în privat. Doresc să te stabilești din țară sau să rămâi pe undeva prin Occident? Nu știu. Ideea este că un bun mentor de-al meu mi-a spus că întotdeauna trebuie să te duci acolo unde este business, trebuie să fii mobil, nu pot să discut despre că vreau să rămân în România sau vreau să mă mut. Sincer, mie îmi place foarte mult Luxemburgul, m-aș muta acolo după ce aș termina cu toată zona asta de agitație în viața mea, să spun, m-aș muta acolo pentru că este o țară absolut superbă. Frumoasă, da? Da, eu nu sunt foarte, foarte mult umblat, nu prea îmi place să călătoresc așa fără motiv, doar să văd, dar din puținele țări pe care le-am văzut, eu recomand Luxemburgul. Mie îmi pare bine că că recomand Luxemburgul, dar pe de altă parte îmi pare foarte rău, stimați telespectatori, când văd oameni ca Cristi Săvescu, că nu recomandă Luxemburgul, nu Bucureștiul, nu România, pentru că încă aici sunt probleme și asta, să știi că e o temă aproape permanentă la mine în emisiuni, faptul că tinerii serioși și potenți intelectuali vor să plece din țară. Aș vrea să fac o precizare aici, apropo de că nu recomand Bucureștiul. Vreau să vă spun că Bucureștiul este un oraș care arată mai bine ca Bruxelles. După părerea mea. Bruxelles-ul știu foarte bine și Bucureștiul știu și mai bine. Și mai bine, da? Poate ca și ca Londra, de exemplu, în anumite zone. Deci Bucureștiul și România au făcut niște progrese remarcabile în ultimii ani. Nu știu, în ultimii 10 ani, nu știu să spun. Dar, de exemplu, Bucureștiul mi-e place cum arată în ziua de azi. Mai e o groapă pe aici, mai e
Problema în București sunt oamenii în momentul ăsta și răutatea oamenilor și faptul că ei sunt puțin, părerea mea este că sunt puțin manipulați și de presă și de, mă rog, mediul. Chiar despre presă ce părere ai? Presa din România, că poți să faci... Foarte, o părere, chiar am formulat o părere destul de slabă față de presa. Deci presa din România cred că este foarte mult orientată pe manipulare și foarte puțin orientată pe informare obiectivă. Iar lucrurile astea influențează întreaga, părerea mea este că influențează întreaga liniște a țării. Deci eu cred că România cu o presă pozitivistă sau pozitivă, nu știu cum pozitivă, să spun. Pozitivă, da? Pozitivă. Pozitivismul e un curent filozofic. Așa, mă scuzați. Cred că o presă orientată mult pe informații pozitive, cred că există o țară în Europa care are în lege prevăzut că nu... Dacă am scoate știrile alea cu morți pe autostrăzi și pe drumuri și pe... Și cu violurile și cu... Și cu violuri. Și am încercat să ne focusăm pe... De exemplu, uite, a fost concursul ăsta la... Ce frumos a fost concursul ăsta, da. Cu cât drag am venit, deși era sâmbătă și vreau să fac ciorbă acasă, dar am lăsat totul la o parte să... Sau, uite, ai făcut o ciorbă acasă. Nu? Discutăm cum să faci o ciorbă într-un mediu foarte liniștit. Chiar ți-e poftă de cum ciorbă să, românească când ești la Bruxelles sau la Luxemburg? Da, am găsit un restaurant bun românesc? Acolo, românesc, da. Bun, hai, ne întoarcem la ce spuneai, da? Da, deci ca să nu o lungim prea tare, părerea mea este că presa joacă un rol foarte important în situația în care este țara noastră acum, pentru că, de fapt, noi nu suntem atât de rău pe cum se spune. Deci eu am fost și am văzut... Deci și în Luxemburg. Era o vacă pe autostradă la un moment dat. A trecut o vacă autostradă în Luxemburg. Se întâmplă lucrurile astea. Păi dacă se întâmpla în România... Nu, era o știre... Eram ultimii oameni din Europa. Nu, asta e problema. Hai să privim un pic mai pozitiv lucrurile. Să ne descrețim frunțile câteodată. Pentru că viața e scurtă și trebuie să ne bucurăm. Avem o țară frumoasă. S-au făcut niște lucruri. S-au mai... reorienta niște bani poate către niște buzunare în care nu trebuia, dar este normal, lucrurile astea se întâmplă peste tot. Nu putem să ne mințim. Știi, te ascult cu foarte mare drag, îmi ridici fără să vreau eu, n-am știut că o să spui lucrurile astea, minți la fileu, pentru că și eu sunt pentru o presă mai făcută mai cu bun simț și mai... apropo de concursul de ieri, acolo te-am reîntâlnit, te-am prezentat telespectatorilor și pe tine și pe alții. Am emisiuni dedicate acestor situații, să prezint oameni care să însemne ceva pentru noi, așa numai ca să, sigur că se întâmplă, se mai caftez niște... Dar e normal, ce, nu? Să mai, asta e, dar nu ne interesează până la urmă, nu asta este ținuta poporului român, că e prezentat mereu ca un popor de bătăuși, ca un popor de excroci, ca un popor de needucați. Oare asta este menirea? De exemplu, și Polonia se confruntă cu aceeași problemă. Am constatat în Luxemburg că polonezii la fel. Deci ei sunt văzuți destul de prost, să spun așa, în partea de vest a Europei. Dar eu am avut colegi polonezi și colegi români cu care noi am schimbat, de exemplu, în compania în care am fost, mentalitatea asta. Și oamenii, erau anumiți oameni care efectiv și-au format părerea despre români că sunt oameni foarte competenți, foarte buni și chiar foarte cinstiți, aș spune. Păi dar chiar sunt foarte mulți oameni pe de altă foarte parte, cinstiți, educați și culți și... Da, pe de altă parte... Am cunoscut nemți mult mai slabi calitativ în procesul de livrare decât români. Și chiar da. Excroci. Deci există... Unii dintre ei. Da, există tipuri de oameni și în Germania, și în Suedia, și în Elveția, țări pe care le apreciez și... Există oameni buni, oameni slabi. Bun, ponderile poate sunt mai mari acolo de oameni buni. Dar ideea este că România, după părerea mea, este o țară în care se poate produce la momentul ăsta. Și este o țară care, dacă se schimbă mentalitatea, lucru care e de fapt cel mai greu, și percepția generală asupra lucrurilor. Pentru că am întâlnit oameni care sunt supărați, dar nu știu de ce sunt supărați. Pe cuvânt. Da, deci am întâlnit oameni în București. Supărați, ce faci? Doamne, supărat. Da, exact. Doamne, greu. Dar ce îți merge greu? Că văd că... e așa, țara asta e. Dar el n-are un motiv. Astea sunt chestii care cred eu, după părerea mea de om mai tehnic, așa, nu prea sunt eu mare filozof, cred eu că sunt niște lucruri băgate pe dădăsubtul creierului, așa, fără să-ți dai seama. Da?
Și cred că aici sunt lucrurile astea, presa, faptul că toată lumea tot timpul se plânge și asta e o reacție în lanț. Cineva... O parte a presei, că există și da. Presă foarte de calitate, categorie, nu putem să mă da. Supăr pe tine. Mi-ai zis că îți plac emisiunile mele, deci nu mă bag. Nu, eu mă refer ca global. Eu nu sunt un om, în general eu m-am ferit totdeauna de presă, bine, nici n-am avut eu... Așa, vezi că mai sunt câteva minute din emisiune, a trecut aproape o oră. A, mă ierți. De ce te-ai ferit de presa? Pentru că... Știu că de multe ori presa, adică așa am eu percepția, că presa de multe ori modelează informația pe care o transmiți ca să formezi un senzațional și să ai o audiență. Și lucrurile astea denaturează, bun, una este să ai un interes de ăsta imediat. Bun, fac o știre, iese bine, să uită lumea și astea. Și una este să influențezi o masă de oameni. Și să... Și ce se întâmplă? Contează și ce audiență te interesează să ai. Da. Adică ce calitate umană vrei să uite la interviurile tale, la emisiunile tale. Așa ca să faci, ca, nu știu ce, madame de nu știu unde i-a dat în cap lui bărbatul că l-a găsit cu una în pat, scurt, nu mă interesează genul de oameni care se uită la... Pe când mă interesează genul de oameni care se uită la emisiunea cu tine, pentru că, într-adevăr, am vrut să te prezinte spectatorilor ca o persoană care, uite, are 24 de ani și poate să facă lucruri foarte bune și pentru el și pentru alții. Până la urmă, ăsta este idealul și ăsta este țelul pe care ar trebui să ne-l urmărim toți. Cristi, s-a cam terminat emisiunea, îmi pare foarte rău. Mai vii? Dacă mă inviți, mai vin. Cu tot dragul, te invit oricând. Când ajungi în Focșani, îmi dai un telefon și repede venim și facem o emisiune. Îți mulțumesc foarte mult mulțumesc pentru prezență. Și eu și telespectatorilor. Și felicitări pentru tot ceea ce faci, să știi. Mulțumesc mult. La revedere, stimați telespectatori.